Florile mai pot înflori a doua oară, dar tinerețea nu se mai întoarce. Să nu crezi că aurul e bogăția lumii. Fericirea e mult mai de preț. Să afli de la mine aceste lucruri, fată dragă, nu pentru că sunt stăpâna ta, ci pentru că vreau să fiu prietena și călăuza tinereții tale. Slujitorii din această casă au fost tratați totdeauna cu omenie. Da, stăpână, am auzit. Tot orașul vă vorbește de bine. Sunt văduvă, cum ți-am spus. Numele meu de fată este Ven, iar numele soțului era Liu. El a murit mai de mult, fără a lăsa un moștenitor. Soarta a vrut să avem doar o singură fată, pe Qian Ying. Am plinit 18 ani, dar nu e încă logodită. Pe când trăia, soțul meu a învățat-o să scrie și să citească, dar ce a deprins de la el nu e de ajuns. Aș dori să învețe caligrafia și muzica, să știe să cânte la liră, dar pentru asta e nevoie de un profesor bun. Stăpâna mea, poate nepotul dumneavoastră, care e un om învățat, să-i poate fi de folos. Fată dragă, nepotul meu Ven Qiao, într-adevăr om foarte învățat și membru al Academiei Haolin, nu cred să aibă timp de așa ceva. Dar poate e bine să încerc. Vezi, draga mea, dacă cineva bate la poartă, să mă chem. Mă duc în odaia de alături să mă odihnesc. Voi face cum spuneți, stăpână. Odihniți-vă. Eu voi toarce acest caier de lână. Cine este? Sunt Ven Qiao, nepotul doamnei Liu. Iar dumneata trebuie să fii noua ei slujitoare dacă te afli aici. Da, domnule. Poftiți. Da. Numele meu este Mei Xiang. Iar stăpâna mea s-a dus să se odihnească. Am să o chem acum. Nu. Mai las-o dacă se odihnește. Voi aștepta. La ani ei odihna îi face bine. E singura mea rudă și am invitat-o să vină în vizită. Casa mea este la dispoziție. Zilele astea am fost ocupat cu treburile publice, dar azi mi-am găsit timp să vin să o salut. Poate ți-a vorbit de mine. Da, domnule, chiar astăzi. Sunteți un savant al Academiei Haolin. Lumea vă cunoaște. Aveți mult de lucru cu treburile obștei. Cât despre lucru nu ducem niciodată lipsă. Dar de când avem un guvernator înțelept și luminat, lucrăm cu toată tragerea de inimă, pentru că oamenii de talent sunt promovați, iar rangurile oficiale și bunăstarea îi răsplătesc pe cei cinstiți și capabili. Dar au fost și alte căi pe care înainte le-au ales unii învățați pentru a-și realiza ambițiile, în timp ce alții n-au izbutit. În fața porților acestora pe atunci, trăsuri luxoase se îmbulzeau mereu și oamenii de rând îi așteptau umili spre a discuta afaceri mari de stat. Cuvântul lor fu lege, totdeauna trăiau acolo în strălucitele palate, la masă stând cu generali și prinți împovărați de titluri și domenii. Apoi veneau neajutorații vieții, savanți cu tâmplele încărunțite, sârguitori și buni, fără prihană, demni oameni, dar modești în felul lor, neștiind să laude, să lingușească, să intre în grațiile celor mari. Dumneavoastră n-ați lingușit pe nimeni. Sunteți dintr-o familie cu stare, oameni plini de virtuți. Așa am auzit. Așa e, dar nu-mi place să mă laud. Sunt om cu faimă, nobil și bogat, în rând cu eminenții mei strămoși. De generații dregători și sfetnici noi pavăză stăm tronului de aur. Dar iată, anii au trecut în goană și tinerețea tot cu ei s-a dus. Mă văd acum în pragul bătrâneții uitat, stingher în lume, neînțeles. Odaia mea în aur îmbrăcată și tinda ei pictată în vii culori sunt triste și pustii. Mă plictisesc stând singur cuc în zi de primăvară și mă întristez la adierea brizei.
la strălucirea soarelui și a lunii. Tot singur mă trezesc după ce seara, cu coatele pe masă, ostenit, sorb cupele cu vin cu disperare, gândindu-mă că poate niciodată eu nu voi strânge în brațe o mireasă, ca să-mi nec amărăciuni și griji în dulcile plăceri ce-s hărăzite doar dragostei și patului de nuntă. Dar care dintre femei ar sta pe gândul dacă i-ați face cinstea de a o cere de soție? Nu știu. Poate că ai dreptate, fetițo. Oricum, este timpul să mă decid odată. Poate că ai dreptate. Și acum du-te și spune-i bunei tale stăpâne că nepotul ei, Wen Chao, abia așteaptă să o întâlnească. Îndată, domnule. Gândul care mă muncește de mult va trebui să-și afle împlinire. Poftiți, domnule, stăpâna mea vă așteaptă. Am să vă conduc. Binevoiți să mă urmați. Academicianul Wen Chao așteaptă la pragul dumneavoastră, doamnă. Poftește, poftește, scumpul meu nepot. Tocmai azi vorbeam despre dumneata. Bună ziua, mătușă dragă, și gând la gând cu bucurie. Mă simt foarte onorat că putem sta de vorbă. E drum lung până aici, trebuie să fii obosit. Trage un scaun, fetiță, și poftește-l să stea. Mulțumesc, mulțumesc. Oferă și o cupă de vin. Vă rog să luați această cupă, domnule academician. Închin în sănătatea dumitale, doamnă Liu și iubită mătușă. E minunat. Meiseang, draga mea, du-te în atacul dinspre grădină și spune-i fiicei mele și tinerei tale stăpâne că avem un oaspete de seamă. Poftește să vină să-l primească. Da, doamnă. Trebuie să fii foarte prins cu treburile de stat, dragul meu Wen Chao. Așa este. Stau și mă întreb totuși dacă omul nu trebuie să-și rezerve o părticică din timp și pentru el, pentru viața lui. Iată că ai venit, fiica mea. De ce m-ai chemat, mamă? Nu vezi că avem un oaspete? Doresc să-l saluți pe vărul tău cu ceremonia cuvenită, copilă. Da, mamă. Da, dar așteaptă o clipă. Meiseang, adu-te, rog, fotoliul cu incrustații de argint al stăpânului casei și roagă-l pe nobilul Wen Chao să se așeze în el, în timp ce fiica mea îi va face reverență. Cum, mamă? Să stea în fotoliu tatălui meu? E posibil? Te rog să nu te împotrivești, să faci ce-ți spun eu. Și acum salută-l pe vărul tău. Da, mamă. Fiți binevenit în casa noastră, cinstite domn. Sunt mult prea onorat. Când vara mai tânără îți face reverența, de ce trebuie să te închini și dumneata? Se cuvine să răspundem la orice politețe. Cum să stau nemișcat la un asemenea salut? Ce om încântător! Ce frumoasă fată! Inima mea tresare. Uimiți sunt ochii. E asemenea unui înger din senin. O văd aielea, dar îmi pare vii. Gătită în haine scumpe, parfumată, ea poartă în urechi cercei de jalt, pe umeri voaluri și podoabe grele, dar frumusețea ei nu stă în găteli, ci în farmecul pe care îl răspândește doar ființa ei și niciun alt adaos. Cine ar putea rămâne să o privească netulburat de asemenea minune? Chiar inima de fier de-ar fi să aibă în fața ei, ca neaua s-ar muia. Eu admir uimit, o sorb din ochi, că-și cele mai alese dintre flori n-au cingășia din acești obraji, nici jadul atâta înaltă strălucire și frăgezime cât în pielea ei. Adu vinul, Meiseang, și tu, Chen-Ting, fiica mea scumpă, oferă-i o cupă vărului tău. Vă rog să deșertați această cupă de vin.
Dragă nepoate, iată ce mă gândeam. Da. Vreau ca fiica mea să învețe caligrafie și de asemenea să învețe să cânte la liră. Dar până acum nu i-am putut găsi un profesor bun. Cred că dumneata ai fi omul potrivit. Eu? Nu, n-ai să mă refuzi. Să înveți să scrie și să descopere tainele muzicii. Eu nu știu dacă aș putea fi la înălțime. Nu fi prea modest, lasă. Miesiang, adu calendarul și să-l lăsăm pe oaspetele nostru să aleagă o zi norocoasă pentru începerea lecțiilor. Ar putea fi chiar mâine. Când am venit aici, mi-am aruncat ochii pe calendar și am văzut că mâine e o zi favorabilă. Am putea începe chiar mâine, dacă socotiți că eu... Iarăși modestia, dumitale. Prea bine, doamnă, voi începe de mâine. Da. Dar vă spun că nu mă simt stăpân pe atâta știință pentru a învăța pe tânăra domnișoară. Nu mai da înapoi, încep de mâine. Fă-o în memoria tatălui ei, dacă nu o faci pentru mine. Copilă dragă, te poți duce în camera ta după ce ai spus la revedere vărului și profesorului tău? Da, mamă. La revedere, domnule academician. La revedere, domnișoară. Mă bucur din toată inima că ai să-i fii profesor. Și acum văd că te grăbești. La revedere, la revedere. La revedere. O, cerule, ce cincă și fătură. Și acum mai am în minte chipul ei. Stătea precum o ramură înflorită, turnând în cupă vinul parfumat, umplându-mi inima de întristare și îmbătându-mă cu atâta frumusețe. Și acum, orbită de strălucirea ei, văd soarele ce apune după sărge și nori negri ce acopăr cerul. Visez. Voi fi cu dânsa împreună, chiar mâine așezați lângă fereastră, când adierea va mișca dumul verdeaua din voală verde de otas. Dar când se va lăsa tăcerea nopții, voi zace singur iar în întuneric și glasul ploilor șoptind la streșini îmi va spori mai mult singurătate. Miesiang, strânge cupele acestea și trece apoi în bibliotecă. Da, doamnă. Șterge praful și pune totul în ordine. Da, doamnă. În ziua norocoasă de mâine, tânăra ta stăpână va începe să învețe scrisul și muzica. Miesiang, draga mea, unde ești? Aici, doamnă Liu. Am adus un buchet de flori din grădină pentru tânăra mea stăpână, care își începe azi lecțiile. Te-ai gândit bine, fata mea. Du-le în bibliotecă și anunță-mă când vine Weng Chao. Da, doamnă. Voi coborî și eu în grădină. E o zi minunată. Domnul academician Weng Chao a sosit, doamnă. Da, spune-i să poftească. Bine-ai venit, iubitul meu nepot. Am venit să o învăț pe tânăra copilă scrisul și muzica. Azi nici nu m-am dus la slujbă. Îți neglijezi treburile publice pentru noi? Nu. Ce suflet minunat ai, Weng Chao. Miesiang, cheamă îndată pe tânăra ta stăpână. Spune-i că a sosit profesorul. Da, doamnă. Dar iată că stăpâna mea se apropie. Am auzit poarta. Henning? Îmi închipuiam că a venit domnul academician. Da. E chiar dânsul. Bine, salută-l cu respect pe vărul tău, copilă. Iată, începând de azi, ți-e profesor. Fiți binevenit, domnule academician. Mă bucur din toată inima să vă pot fi de folos. În rochea de acum mult mai frumoasă e ca ieri.
Pare să fie o zeiță. Pânza e culoarea frunzelor de lotus pe care au picurat stropi de albastru, iar ginca Julie cât e alb ca șalul, mai alb decât la vocea frumoasă, Puchii, de-al cărei nume e legată sărbarea unei mari împărății. E un înger care împrăștie iubire și mult aș vrea ca în visurile mele să-i pot păstra vedenia luminoasă pe care raza zorilor să nu o alunge. Și acum să începeți lecția. Da, suntem gata. Să se aducă o liră și tânăra domnișoară să ne arate ce știe. Da. Ce-a învățat până acum. Da. Poftim. Luați lira. O țineți așa. Da. Aplecați ușor capul. Așa. Și începeți. Și ce plăcut e să asculți în tihnă, cum în vibrația celor 7 coarde răsună bucuria și tristețea. E o muzică măreață și cerească, ce îndepărtează neguroase gânduri și alungă toate grijile lumești. Ca în vis aleargă mâinile pe coarde, iar sunetele lor armonioase se aseamănă cu ale berzelor sălbatice din depărtatele regiuni de nord. Și degetele ei atât de fine știu scoate orice ton, orice nuanță, toată splendoarea unei melodii subtil și armonios interpretat. Și apoi ea însăși, cât e de frumoasă, asemenea unei flori deschisă în soare, rivalizând cu cea mai pură orhidee. E de ajuns, copila mea. Pune acum lira deoparte și aprinde ierburile aromitoare. Da, mama. Vărul tău, Ven, va sta pe scaunul tatălui tău și tu îi vei face o reverență în semn de mulțumire. Da. Și pentru că ți este profesor, trebuie să-i dai respectul cuvenit unui tată. Da, mama, îndată. Știu, respectul cuvenit unui tată. O, cerule, nu asta vreau. Acum, profesore, spune cum ți s-a părut interpretarea? Am ascultat pătruns și am urmărit fiece notă dintr-un cap la altul, dar n-am putut afla niciun cusur acestei interprete de zile mari, ci doar un nou prilej de încântare. Și pentru asta mă închin adânc în fața prea frumoasei voastre fiice, atât de înzestrată pentru artă. Pare bine, îmi pare bine. Acum, profesore, să treceți la scris. Bucuros. Iată, a sosit momentul. Voi fi atât de aproape de ea că nu vine să cred. Văd că totul e pregătit pe masă. Da? Să ne așezăm. Da. Și să începem. Așa. Pun cotul pe masă? Da, e bine. Ține acum încheietura mâinii jos. Da. Conteiul drept, așa. Așa? Da, nu așa, uite, am să-ți așez eu mâna. Dar ce înseamnă manierele astea? Cum îndrăzniți să-mi strângeți mâna? N-am vrut să-ți fac niciun rău, dar trebuie să-ți arăt. Copila mea, ar trebui să fii foarte bucuroasă că vărul tău te-a luat de mână. Da, dacă au trecut de vârsta de 6 ani, băieții și fetele nu trebuie să stea pe același loc. Așa scrie în cartea ritualelor. Vrei să arăți vărului tău că ai învățat cartea ritualelor? O, fericit condei de lemnuri, Bambus, aflat în preajma ei și mângâiat de aceste delicate, scumpe mâini.
Privirea ei m-a fulgerat din nou când am atins-o. Aprigă mostrare că folosesc aceste șeretlicuri pentru a-i da pe ascuns o mângâiere. Așa, vedeți? Totul merge foarte bine. Aveți un scris mai mult decât frumos. Pentru azi e destul, copila mea. Da, mamă. Acum salută-l pe vărul tău și du-te în camera ta. Da, mamă. Vă salut, domnule academician. La revedere. Scuză-mă, iubitul meu nepot, și te rog, nu-l lua în nume de rău dacă îți mai cer o favoare. Da. E vorba tot de fiica mea. Iată, am împlinit 18 ani, dar nu e logodită încă. Da. Știi, m-am gândit că academia dumneavoastră e plină de oameni de valoare, savanți tineri și minunați. Ai putea să-mi găsești o partidă bună pentru ea? Iată a sosit prilejul nimerit. Va trebui să fiu șiret ca o vulpe și îmi voi crui drumul spre țintă. Da, mătușică, cunosc un învățat de la noi, de la Academie, care nu e mai puțin înzestrat și nici mai puțin instruit decât mine. Puțin savant sunt pe potriva dumitale, asta e mare lucru. Ce vârstă are acela la care te gândești și cum arată? E de vârsta mea și de înălțimea mea, dar spun pe cinste, e mult mai curajos și dacă mi imaginez alături, vor fi pereche foarte potrivită. Iar zestrea ce o aduce el ca mire e un obiect de mare frumusețe, un soclu scump de jată pentru oglindă. Îndată ce vorbesc cu acest savant, ca să alegem ziua cununiei, îl voi aduce aici ca să-l cunoașteți. E frumos din partea dumitale că ne ajuți. Se vede că te-ai gândit dinainte la noi. Ești atât de bun, Venceau. Mă duc la el, mătușă. Mă voi întoarce curând cu răspunsul. Acum, Venceau, cea mai fierbinte dorința ta va deveni realitate. Mătușă? Mătușică, ești acasă? Da, nepoate. Poftim, intră. Mătușică? Intră, dar ce-i cu zorul ăsta? Am vorbit cu acel savant, care e foarte bucuros să vă devină ginere. Da. Ar fi vrut să vină aici, dar astăzi nu este o zi favorabilă. Va trimite în schimb o pesitoare, cum e obiceiul, ca să aranjeze totul. Până una alta m-a rugat pe mine să-i aduc toate omagiile și să-i mulțumesc viitoarei lui soacre, adică dumitale. Dar ce ai acolo în pachetul acela pe care îl ții cu atâta grijă? Sunt zăpăcit, era să uit. Aici este darul lui de nuntă de care v-am vorbit. Da? Un soclu de jad pentru oglindă. Un obiect frumos și de mare preț. Am să-l așez aici, în acest colț al odăii. Bine, dar de ce s-a grăbit? Mătușică, eu plec. Mă așteaptă atâtea treburi. Bine, peste puțin timp pare să vină și pețitoarea. Da. La revedere. La revedere. La revedere, la revedere. Ia că am ajuns. Să stau puțin să mai răsuflu. Până la casa doamnei Iliu a fost ceva drum. Dar ce vrei? Fără drumuri nu se poate. Asta mi-e meseria. Noi, pețitoarele, nu ne speriem de drumuri. Cu cât ai mai mult de colindat, cu atât treburile merg mai bine. Și acum să intru, dar văd că nu e nimeni să mă anunțe. E cineva acasă? Da, chiar stăpâna. Cine sunteți?
Să le căsătorie meseria mea. Oricând sunt gata pentru cine vrea. Sunteți pețitoare. Respectele mele, doamnă Liu. Mă iertați, sunt o fire glumeață și mă bucur mult că vă pot fi de folos. Poftiți, poftiți. Luați loc, vă rog. Mulțumesc, doamnă. Cine v-a trimis la mine? Academicianul m-a trimis. Da? Știți, ca să fixăm ziua căsătoriei tinerei dumneavoastră domnișoare. Da. Am auzit că e o frumusețe, Bine, de dar fată. care e academician? Care e numele lui? Păi, academicianul Venciou. Nu, stai să nu confunzi. Nu, el este cel care l-a recomandat pe pretendent. El e chezașul. Nu e chezașul, ci chiar viitorul dumneavoastră ginere. Nu înțeleg, nu-mi vin în fire. Ce dar de nuntă a dat? Păi, un soclu de jat pentru oglindă a fost darul lui. Ticălosul, am să sparg în bucăți soclul de jad. Doamnă, păi stați că nu merge așa. Soclul ăsta a fost un dar primit de la împăratul. Al sparge înseamnă a aduce o mare ofensă capului încoronat. Și consecințele ar putea fi din cele mai grave. Vă rog, doamnă, nu. Bine. Prin urmare m-a înșelat. Multe am trăit și am văzut. Dragostea, doamnă, dragostea are toate scuzele de pe lume. Dacă e așa, să ne uităm în calendar. Să ne uităm, doamnă. Să alegem o zi norocoasă în care fata mea să-și încarce bagajul și să meargă la locuința soțului ei. Să terminăm odată. Ia că veni și ziua anunții, dar fără nicio bucurie. Casa e luminată, muzicanții cântă, dar mireasa e tot cu ochii în lacrimi. Iar bietul mire, nu știe ce să mai facă. Soacra, doamna Liu, nici n-a vrut să vină la nuntă. Și în toată vrajba asta, cine trebuie să facă față la toate, dacă nu biata pețitoare, adică eu. Și încă cu ce tact. Unde sunteți, doamnă? Aici, domnule academician. Vă rog, ajutați-mă. Stați pe lângă dânsa. Abia intrat în casa mea și tace încruntată, iar lacrimile îi șeruiesc pe obraz. Mă duc chiar acum, voi face tot ce pot. Tobele și flautele cântă, dar fata nu mă vrea. O voi lua cu forța, o voi înfrunta cu îndrăsneală și nu voi sta cu mâinile în sân în fața patului de fildeș. Deocamdată nici nu mă lasă să o privesc. Întoarce fața, să mă apropii încet de pețitoare și să încerc să o văd. Doamnă pețitoare, da, stați în fața mea ca să mă pot uita la dânsa. Foarte bine. Acum puteți arunca o privire. Dar v-a simțit. Ce grosolănie, ce tupeu. Plecați din fața mea. Domnule, căutați să vă apropiați de dânsa, căutați. Ar trebui să-mi fac curaj să mă apropii, chiar dacă îmi va face o scenă supărătoare. Doamnă, spuneți acestui om că dacă vine lângă mine, îi voi zgâria obrazul. Da, am auzit. Doamnă, veniți aici lângă mine. Spuneți-i să plece. Vreau să vă spun ceva. Spuneți, domnișa. Când acest om a venit prima oară la noi în casă, mama mi-a cerut să-l salut cu respect. Așa. Iar el s-a așezat pe fotoliu încrustat cu argint al tatălui meu. Apoi mi-a fost profesor și eu mă înclinam în fața lui ca o elevă. Așa. Și iar am făcut o reverență în fața lui. Apoi a spus că stă chezaș pentru un tânăr savant de la Academia Haulin care să-mi fie soț. Și ne-a adus dar de nuntă din partea lui un soclu de jad pentru oglindă. Așa. Mama l-a crezut, dar totul era o minciună. Ne-a înșelat în modul cel mai grosolan. Ați auzit, domnule? Așa să fie oare? Da.
Mi s-au făcut 2 reverențe la care am răspuns. Și acum mă închin din nou în fața acestei frumuseți. Doamnă, spune-i lămurit că eu mă duc la culcare, dar să nu cuteze să vină lângă mine. Că de vine îmi voi încerca unghiile pe fața lui urâtă, ca să nu se mai poată arăta în lume. Domnișoară, domnule, mireasa dumneavoastră spune că se duce la culcare, dar dumneavoastră să stați deoparte. Dacă vă apropiați, să am iertare. Zice că are să vă zgârie obrazul. Soția mea va dormi în camera interioară singură. Auziți, domnișoară. Iar eu în camera de lucru. Așa. Tot singur ca și până acum. Deși mă aflu în noaptea nunții. De nu voi împărți niciodată patul cu ea. Voi fi totuși mândru când se va spune că Wen Jiao a luat-o de nevastă pe Chen Ying. Să cânte muzica. Da, domnule. Oaspeții să petreacă. Aduceți-mi și mie vin. Da, domnule, da. Poftiți, Așa. poftiți, aveți aici. Aveți aici. Să torn o cupă pentru dânsa. Oricum sunt bucuros să-i fiu chiar sclav, nădăjduind purtarea să-și o schimbe. Și atunci voi fi de drept în paradis. Gustați din acest vin, scumpa mea soție. Nu vreau să beau. Uite ce fac cu vinul tău. A vărsat vinul? Nu-i nimic. Înseamnă că am umplut eu cupa prea mult. Mi s-a udat și haina, dar am să o schimb. Și voi aștepta răbdător ca iubita mea soție să fie mai blândă cu mine. Niciodată. Domnișoară, tânără și frumoasă mireasă, mult frumoasă mireasă. Nu întinde coarda prea tare, continuând să-ți disprețuiești soțul. Asta poate fi luată ca nesupunere față de majestatea sa, al cărei slujbaș este. Nu-i mai spuneți asemenea lucruri, doamnă. Are să fie și mai furioasă. Și apoi nu vreau să creadă că fac presiune asupra ei invocând persoanele oficiale. Ajutați-mă altfel, dacă puteți, vă rog din toată inima. Vai de mine, de ce îngenunchiați în fața mea, domnule academician? Să cer ajutorul unei ființe umile e mai cu folos decât să apelezi la o persoană oficială. De aceea mă închin în fața pezitoarei și o rog să o sfătuiască cu blândețe pe mireasa mea, astfel ca soțul și soția să trăiască în pace și fericiți. M-ai înțeles, doamnă, ce aștept de la dumneata? Am înțeles și voi face tot ce-mi stă în putere. Dar iată, afară se crapă de ziua și trebuie să mergeți la slujba dumneavoastră. Voi căuta să o văd și pe mama soacră. Voi vorbi și cu mireasa. N-aveți nicio grijă, domnule academician. Câte am făcut și-am desfăcut eu. Ha, ha, ha. Se spune că timpul vindecă toate rănile, dar iată că pentru bietul academician Wen Jiao, ziua de azi nu e mai fericită decât seara nunții de acum 3 luni. Soț și soție, sub același acoperiș, n-au dormit niciodată în același pat. Am văzut eu multe într-o viață de pețitoare, dar așa ceva niciodată. De aceea, auzind că prefectul Wang l-a invitat azi pe Wen și pe soția lui la o serbare, am trecut și eu pe aici așa, ca din întâmplare, să trag urechea și, cine știe, să pun o vorbă bună, dacă e nevoie. Poate eu îmi putea împăca. Prefectul Wang e un om înțelept și iscusit, nu i-a chemat el de florile mărului, că eu tot ce-am încercat a fost zadarnic. Vreau să-l primiți pe Wen și pe soția lui cu toată cinstea ce îi se cuvine unui învățat. Am auzit că în căsnicia lor au apărut neînțelegeri. Da, așa se spune, domnule prefect. Lumea vorbește. Tocmai pentru asta doresc să-i împac. Serbarea de azi în acest scop e dată. Am un plan și când vor sosi, am să-l pun în aplicare. Ha-ha, am mirosit eu, n-am făcut drumul degeaba. Trăsura care se apropie chiar a lor. Academicianul stă în față și mână calul,
iar soția singură pe perna dinapoi a trăsurii. Iată că a oprit. Bun venit, domnule academician! Bună ziua, doamnă! Bună ziua! Mă bucur că vă întâlnesc, doamnă. Prefectul ne-a chemat la o festivitate, nu știu în ce scop. Poate veniți cu noi. Cu toată plăcerea, cu toată plăcerea. Când soțul și soția nu se înțeleg, ajutorul unei a treia persoane cade bine. Ei, domnule asistent, Domnule? anunțați că academicianul Ven și soția sa au sosit. Da, domnule. Academicianul Ven și soția sa sunt aici, răspunzând la invitația domnului prefect. Să poftească, să poftească. Prezența dumneavoastră ne onorează, domnule academician. Fiți binevenită, mult stimată doamnă. Bun venit și persoane care vă însoțește. E o bună prietena noastră, domnule prefect. Da. Dar poftiți, luați loc în aceste jilțuri de față cu toți asistenții mei, ca să putem începe serbarea. Am pregătit această serbare din ordinul majestății sale cu scopul de a-l invita pe academicianul Ven Tiao să scrie un poem. Dacă poemul va fi bun, autorul lui va bea dintr-un pocal de aur și își va pudra fața. Dacă poemul va fi prost, cel care l-a scris va bea apă dintr-un ulcior de pământ, iar doamna sa va trebui să-și puie paie în cap și să-și vopsească fața în negru. Am auzit, dar nu știu dacă în starea mea de acum... Auziți, domnule, excelența sa spune că dacă veți scrie un poem bun... Putem ne vorbiți? Da. Eu n-am mai scris un poem din tinerețe. Și apoi, în vin am băut toată noaptea de necaz. M-ar răcori mai bine o gură de apă rece dintr-un vas de pământ. Apa e o băutură minunată. Iar de nu va scrie niciun poem, academicianul va trebui să bea apă, iar doamna sa să-și vopsească fața cu negru. Prefectul poate să mai aștepte. Vreau o înghițitură de apă mai întâi ca să-mi potolesc focul ce mă arde. Doamna mea frumoasă și elegantă pare o nimfă din apele râului. Se vede bine că nu-s potrivit pentru dânsa. Domnule, gândiți-vă mai bine la poem. Dacă nu-l scrieți, veți bea apă, iar eu îmi voi vopsi fața cu cerneală și va fi urât. Spune și dumneata, doamnă. Așa, domnule academician, așa. Dacă vorbești cu mine, trebuie să mi te adresezi soțule, nu domnule. Da, foarte bine. Te numesc soțule. Gândește-te, soțule. Așa, foarte bine, foarte bine. Poți otrăvi viața soțului, dar nu poți fi nesupusă ordinului împăratului. Nu m-am bucurat de tine, n-am atins făptura ta, dar când mă numești soțule, simt o adevărată încântare. Soțule, gândește-te, altfel pedeapsa cu apa și obrazul dat cu smoală Nu va fi negru mult timp. Avem acasă săpun parfumat și un bazin de argint cu apă. Soțule, fii atent la poem. Ascultați rugămintea domnului. Niciodată n-am fost poet. Ce versuri aș putea să scriu acum? Sunt om bătrân. Ce temă să aleg? Și unde-i prospețimea mea de spirit? Domnule, vă rog să scrieți poemul. Așteptăm cu toții. Foarte bine. Îl voi scrie, dacă soția mea mă roagă. Bărbate, să fii atent la ce scrii. Nu e cazul să vă alarmați, doamnă. Trebuie să știți că Ven Tiao nu e un savant obișnuit. Am citit multe cărți, dar învățătura mea nu mi-a folosit la nimic. Te rog, bărbate, scrie poemul. Te rog. Dacă scriu un poem bun, draga mea, te vei purta frumos cu mine? Dacă scriu un poem frumos și pot purta un ac de aur și pot bea din vinul împăratului, atunci îți promit că te voi iubi. Așa, minunat.
În acest caz, draga mea, nu trebuie să fii îngrijorată. Iată, aici condeiul și hârtie. Îl voi scrie dintr-o răsuflare. Așteptați numai puțin. Așa. Priviți, doamnă, ce inspirat este. Cum îi fuge condeiul. Dragostea face minuni. Vă iubește ca un nebun. Câte am văzut eu din astea. Constat cu bucurie că pana maestră academicianului nostru scrie poemul pe care i l-am cerut. Îi urăm tot succesul. Ace e terminat? Da. Sunt gata. Dați, vă rog, citire poemului și muzica se va acompanieze. Să-l ascultăm, domnilor. Poem închinat soției mele. O nețărmurită frumusețe, inima mea tresare, uimiți sunt ochii. E asemenea unui înger din senin. O văd aievea, dar îmi pare vis. Gătită în haine scumpe, parfumată, ea poartă în urechi cercei de jad, pe umeri voaluri și podoabe grele. Dar frumusețea ei nu stă în găteli, ci în farmecul pe care îl răspândește doar ființa ei și niciun alt adaos. Cine ar putea rămâne să o privească netulburat de asemenea minune? Chiar inimă de fier de-ar fi să aibă, în fața ei ca neaua s-ar muia. Eu o admir uimit, o sorb din ochi, căci cele mai alese dintre flori n-au gingășia din acești obraji, nici jadul atâta înaltă strălucire și frăgezime cât în pielea ei. Minunat! Admirabil! Aveți geniu, domnule Ven! Doamna să poftească să-și pună acul de aur în păr, iar vinul regal vă așteaptă să închinați. Vă mulțumesc din toată inima, domnule prefect. Acum păreți mulțumită de mine, doamnă. Spuneți acum dacă vreți să fiți soția savantului Ven Chiao. Da, vreau. Mă auzi, soțule? Mă simt în al 7-lea cer și de aici te aud. Dar coboară de acolo, nu mă lăsa singură. Înțelepciunea și frumusețea fac totdeauna casă bună. Nu se putea până la urmă, am știut eu. Pentru a cinsti acest eveniment voi pregăti o serbare anume, pentru că nu e pe lume ocazie mai fericită decât împăcarea între soț și soție. Dar până atunci să închinăm cu toții un pahar de vin împărătesc în cinstea acestei perechi care și-a găsit fericirea. Ați ascultat Un soclu de jad pentru oglindă de Quan Hen King, traducere și adaptare radiofonică de Vlaicu Bârna.